Salutare, oameni buni și frumoși din România! În episodul trecut eram în China, pe ruta Mătăsii, însă din cauza unor probleme personale a trebuit să întrerupem planul. Cert este că vrem să explorăm în continuare alături de voi ruta pe care am început-o deja și asta ne va face o deosebită plăcere, dar până atunci ne bucurăm de țară, ne bucurăm de ceea ce regăsim aici. Totuși ne bucurăm că am nimerit în România în cea mai bună perioadă, e vară, e vreme bună, suntem cu familia, cântă păsărelele, fructele s-au copt în copaci, o să vă facem turul grădinii. Noi momentan stăm la casă, la familia noastră, la o parte din familia noastră, în județul Dolj, așa că e numai bine. Oricum, înainte să vă facem turul așa, vreau să vă spunem că a fost totuși și o perioadă mai ciudată. Canalul nostru de YouTube, nu știu ce s-a întâmplat, dar poate ne spuneți voi dacă am făcut noi ceva greșit, dar nu prea am mai primit vizualizări, nu am mai crescut deloc și cumva asta ne-a demotivat și o să ne luăm acest timp ca să ne regrupăm, să ne gândim ce facem în continuare. Noi nu vrem să renunțăm. Chiar vrem să vă cerem opinia, pentru că noi am zis că poate fi ceva de la algoritm, poate s-a schimbat ceva, însă nu vrem să ne plângem, dar vrem să fim mai buni în tot ceea ce facem și nu știm unde lucrurile nu funcționează prea bine. De aceea v-am spus, susținerea voastră pe care o solicităm de fiecare dată prin like, comentariu, hype, subscribe, etc. contează foarte mult. Dar totuși ne gândim că, nu știu, poate YouTube-ul ne-a băgat într-un, nu știu, cont de umbră, poate e o problemă care se întâmplă acum, deci de aceea chiar contează foarte mult să ne spuneți ce am putea să facem mai bine sau să ne susțineți în continuare cu și mai multă energie, pentru că, v-am spus, suntem un pic frustrați din pricina asta. Noi nu vrem să renunțăm, pentru că am pus foarte multă energie în proiectul ăsta. Vă dați seama că suntem plecați de 4 ani, de 4 ani creăm conținut și da, am crescut și am adunat aici o comunitate frumoasă, însă parcă totuși recompensa nu e pe măsura muncii pe care o depunem. Chiar punem multă energie, mult timp, am investit mulți bani în aparatură, în experiențe și pentru noi, dar și pentru voi, pentru că una e să mergi în vacanță și alta e să-ți documentezi acele vacanțe, că de fapt noi nu suntem într-o vacanță permanentă. Muncim pe barcă, muncim în tren, muncim în autobuz, uneori nu dormim, stăm toată noaptea, nu vrem să ne plângem, dar vă spunem cumva realitatea din spate, adică e bine să ne vedeți și vulnerabili, pentru că cred că atunci când filmăm materialele punem cumva cea mai bună energie, suntem cu zâmbetul pe buze, chiar dacă diminețile noastre poate încep mai într-un mod negativ, poate n-avem chef să ne trezim, dar zicem gata, nu mai, montează-te că filmăm. Da, clar. Și se uită oamenii la noi și nu putem să apărăm, să ne vadă oamenii că ne-am certat de dimineață sau așa, avem de filmat târgul. Bine, evident, dar nu vreau să fie înțeles faptul că noi jucăm un rol sau ceva de genul ăsta, ci lăsăm cumva toate stările negative la o parte, pentru că ne gândim că și voi când vă uitați la noi ați avut poate o zi încărcată și vreți să vă relaxați, nu vreți să aflați noi probleme. Deci cam asta este ideea principală, că noi ne dorim din suflet să continuăm să facem ceea ce facem aici cu mare drag pentru noi și pentru voi. Însă provocările pentru această perioadă sunt destul de mari și vrem să vi le spunem. Și așa cum spuneam, o să profităm de acest timp cât suntem în România. Nu știm precis de la câteva zile până la câteva săptămâni, dar cred că o să fie de ordinul săptămânilor. O să facem conținut din zonă, din județul în care ne aflăm, dar vrem să mai mergem prin alte locuri turistice sau mai puțin turistice de prin țară, de pe lângă. Avem așa oarecum un plan. Deci rămâneți alături de noi că o să fie cumva vara românului, să zic. O să mergem pe rutele pe care mergeți și voi, cei care stați în România, la munte, la mare, pe lângă, prin vecini. Deci vrem să mergem prin rutele pe care mergeți și voi și uite, cu ocazia asta vrem să vă lansăm o invitație să ne scrieți în comentarii cam pe unde mergeți voi sau locurile pe care ni le-ați recomanda nouă să le vizităm prin prisma experiențelor pe care le-ați avut. Că am vrut să facem așa o mică căutare, să vedem cam ce putem să facem. Am găsit niște variante, dar noi suntem foarte încrezători că știm că voi sunteți oameni buni și frumoși și aveți experiențe de călătorii faine, să ne scrieți și să ne inspirați, de ce nu? Da, și pe această cale, deci noi trebuie să vă arătăm curtea, să vă ținem cu chestii mai interesante, dar voiam să vă spun că dacă sunteți din România și evident că mulți sunteți, puteți să ne și scrieți pe unde vă găsim, că poate cât suntem pe aici ne putem intersecta. Exact, da. Nu știu, poate avem drum, dau un exemplu, în Cluj,
Și facem o oprire să ne vedem la o cafă, ca așa se zice în Cluj, la cafă, în Cluj. Sau poate sunteți în Iași, sau poate sunteți în Constanța. Noi o să ne tot mișcăm în perioada asta și ar fi bine să știm de voi ca să vă dăm un semn. După atâta vorbă, hai să vă arăt grădina noastră. O să fie turul scurt. Vă arăt roadele pământului și după aceea vrem să mergem la cumpărături, că o să facem un grătar. Bine, dar cred că înainte de grătar o să facem și curățenie pe aici, pe la piscină și trebuie să tundem și o să vă cer și gazonul. niște recomandări, că am niște probleme pe aici de rezolvat și nu prea știu cum să le dau de cap. Să știți că dacă sunt probleme în curtea asta, dacă n-am făcut ceva bine, de fapt nu e vina noastră. Amintiți-vă că noi suntem musafiri aici, așa că să nu vă luați de exemplu de caise. Ia da? să vedem cum Ele arată de la caisele. distanță arată bine și sunt bio practic, da? Uite cât de frumoase sunt, mi se par superbe. E așa o culoare frumoasă, portocaliu cu roz. Zici că sunt niște caise timide, așa le zic. Foarte multe, dar sunt puțin pătate. De ce? Pentru că nu le-am stropit. Trebuia să le stropim, nu știu. Și dacă trebuia, nu e vina noastră, noi am venit acum. Dar o să le mâncăm și Da, așa. noi ne-am gândit că sunt bune așa pentru că sunt bio, că sunt naturale. Nu mai zic de asta, uite de la asta mic ce... Ăsta e un nectarin. Nectarin Uite e cât de asta? simpatic, e mini-nectarinul. Mini nectarin, da, uite ce simpatic, da. Și cred că e prima dată când face fructe. E un semn bun, adică atât de micuț și uite câte sunt. 1, 2, 3, sunt vreo 6 nectarine. Hai mai încoace. Da. Aici este smochinul care are niște smochine mici, dar sunt... Uite-te câte sunt! Iarăși o să avem probleme, că E nu o să foarte știm bogat. ce să facem cu atâtea smochine, că dulceață cred că încă mai avem din anii trecuți. Eu dulceață, cred că ar fi cel mai fain să facem, dar într-adevăr, uite cât de multe sunt peste tot. Crezi că putem să le facem așa uscate? Ar fi o treabă, dar nu știu cred că cum. acolo ne trebuie ceva de deshidratat. Nu știu. Cred Sau că cu e zahăr, ceva, sau un ce cuptor trebuie din acela care le deshidratează. Ok. Acest măr, eu am pus ochii pe el pentru că vreau să, nu știu dacă e bine să-l mai tund acum puțin, pentru că, vedeți, e cam bogat pe acolo, peste tot acele rămurele. Da, vino să vezi ceva aici, Ia. uite o problemă. Am Da, identificat o problemă. Uite Ia. cum a crescut, credeam că asta ar fi trebuit legată. Da, trebuie să punem ceva, un suport pe ea sau Da. să o ținem, că o să pice în curând. Uite-te câte mere are, ea se ține bine. Dar merele sunt ascunse, adică multe crengi nu au mere. Da. Dar și când le găsești sunt așa ca un ciorchine. Da, și asta eu știu când se tunde copacul, că ar trebui tăiat de fapt pe interior și lăsat exteriorul să crească, dar și la exterior mai am zonele acestea. Deci dacă știți cum se taie, m-ar ajuta foarte mult. Mărul, da? Cum se taie mărul, dacă tai de aici, tai Eu de cred că aici, trebuie uite, să-l sunt vreo faci. 4. Merele nu se fac așa mai adică nu faci... Păi da, dar trebuie să-i rotund. dai forma. Păi aia zic, nu trebuie Da. formă rotundă, că Formă rotundă, dar Aia trebuie e. să-i lași interiorul gol, exteriorul să-l, nu știu, să mai tai. Da, deci Vedem. avem nevoie de toate sfaturile. Bine, noi fiind aici la familie, dacă tot stăm pe la ei, vrem să îi și ajutăm prin curte. Prin ogradă, da, prin grădină. Asta e că deja au picat, vedeți? Da. În ce mediu... Uite. Eu, nu e aici, uite, că E n-a o plecat. gărgăriță. Este, da, o gărgăriță. Știi să cânti gărgărițăriță zboară în poieniță? Nu, dar știi tu ce rost mai are. Gărgărițăriță zboară în poieniță și te du, acolo e asta e cu melcul și cu melcul și te du la apă. Păi și uite, și-a zburat. ai făcut combinație, da. Aici avem și viță cum de vă vie. spuneam, noi nu ne-a forțat nimeni să facem asta și exact ce ar spune cineva care e forțat. Să știți că noi suntem în siguranță aici și nu ne-a pus nimeni să facem asta, însă ne face plăcere. Exact. Da, Și vița de vie aici? am ridicat-o frumos pe gard, să nu mai stea pe gazon, da, deci avem lucrări. Avem de toate. Da, da, Hai avem să de vedem ce mai am. Nu, dar uitați-vă cât de frumoase sunt caisele astea. Da, sunt superbe. Superbe. Dar cred că sunt gata de recoltat. În curând, Uită-te aici, din nou, câte smochine. Da, și mare, uite, Foarte da, e deja mic. cât mine. Eu știu de când a fost plantat că era mult mai mic și a crescut enorm într-un an. Bine, are și multă apă aici, 2 ingrediente trebuie cu unui smochin ca să crească atât de mare. Apă și mult soare. Deci asta este tot ceea ce îi trebuie și îmi place că s-a făcut tufă, așa că uneori se poate face și copac. Și dacă e copac, e mai greu să-l culegi. după Da, aia. e perfect ăsta, mamă, să vezi ce smochine Da. mâncăm. Dar Da. nu știu dacă stăm suficient până se facă, mie că mai durează. Și aici, stai că aici nu mai știu ce este, tot măr? Tot măr. Pe ăsta l-am tăiat eu un pic deja, dar nu știu dacă am făcut bine ce am făcut. L-am curățat ca să poată să aibă soare pe mere,
Da, mi se pare că a rămas un pic cam chel aici jos. Nu știu, dar mie mi se pare că arată bine merele astea. Da, Sper doar că nu să aibă virmi, nu știu, unele sunt așa înțepate, știi? Aici avem și o piscină la care am muncit destul de mult să o punem în forma asta. Da. Adică e pământul, în primul rând, de cea mai mare problemă, că dacă pământul nu este foarte bine nivelat, se și vede că piscina e un pic aplecată în partea stângă, plus că aici a și plouat foarte, foarte mult și aproape se dea pe afară. Am avut mari probleme. O să trebuiască să facem curățenie aici la piscină, iarăși o să vă arătăm ce folosim noi soluțiile, dar bineînțeles că o să citim instrucțiunile, că nu ne pricepem. Și o să facem asta împreună. Da, și după aia, evident, Alex se va arunca în cap. În piscină, da. În cap, da? Și mie îmi place foarte mult acest screen, din păcate este cam în etapa lui finală. Da. Nu l-am mai prins când era chiar la început, când abia ce înflorise. Aoleu, ai grijă că sunt albine pe acolo. Da, sunt și niște albine pe acolo, dar e un crin, nu știu cum se numește, imperial sau ceva de genul ăsta, dar are regal un singur este. defect, să vă zic care e defectul lui. Nu miroase. Da, deși da. asta poate să fie și un avantaj, pentru că uneori crinii miros foarte, foarte puternic. Da. Și ți se ia așa, da. Ce ne mai place aici e că suntem aproape pregătiți de Crăciun. Ia uite, dacă avem vreme bună, bine, iarna asta a nins, dar au mai fost ierni în care puteai să stai așa afară, putem să facem bradul aici. Oricum poți să pui luminițe, e foarte frumos. Am avut și trandafiri. Da, din aceia am care sunt primit cățărători. poze. Erau superbi trandafiri, să știți că există. Și după aceea o să vă arătăm grătarul, pentru că mergem la cumpărături acum. Da, la cumpărături, mergem și la grătar să-l facem. Hai că avem treabă. Dar ce stați că nu v-am arătat ceva. Ia. Pe cățelușa Maia. Da, pe strigul, ia răspunde. Maia! Știe că filmăm și ne lasă în pace, nu ne bagă în seamă. A, uite, ia. Ia. Maia! Ia. Ia uitați-o pe cățelușa! Maia, vine înapoi! Poate crede că am un băț în mână să-mi ia, că vede cameră. Ea e cea mai fericită să aibă toată curtea asta, pentru că vânează insecte, vânează orice. Exact. Ia, și e fericită acum că i-a venit stăpânul principal, să zicem așa. Da. Noi suntem verișorii care aterizăm aici din nou. Eu sunt sora. Da. Din când în când ne vedeți pe noi. Am venit la cumpărături și Iasmin e gata de acțiune să facem și un grătar imediat. Cum adică acțiunea mea s-a încheiat, acum încep tu la cadru. Exact, o să intru imediat să fac treaba. Da, și ceea ce e bine aici în Craiova și ne place foarte mult e că nu e aglomerat. Vedeți, și în parcare, suntem aici la Kaufland, totul este în regulă. Ne-am mișcat foarte rapid. Stai, Bita, să bag eu, dar te rog frumos. Da. Păi te mai ajut și eu acum, că după aia nu mai ai treabă. A venit momentul pentru un unboxing. Da. Ia uite ce iese deja aici. Păi da. Oricum voiam să spunem că noi suntem minimaliști, ne-am obișnuit să fim așa din călătorii. Deci uitați ce am cumpărat, exact strictul necesar. Exact, adică, nimica toată. Niște beri. Ca să meargă cu grătarul, asta e pentru domnul care se ocupă. După aceea, ceapă, bineînțeles că suntem în Oltenia. Exact. Și nu, nicio masă trebuia fără să fie ceapă. praz dacă vrei să fii 100% oltean. Da, așa e, dar eu nu prea știu prazul decât în supe, în mâncăruri, da, așa să-l mănânci. Da. Nu o facem la grătar, apropo, să nu credeți, dar vrem să facem salată cu roșii și castraveți. Preferații mei, mici din România, nu i-am găsit pe nicăieri, abia aștept să-i frig. Deja nu mai pot, îmi plouă în gură. Cel mai interesant ar fi fost să faci tu mici în casă. Ar fi fost. Fie clipul ăsta despre cea mai bună rețetă de mici. Nu știu cum se fac mici. Dar poate ne scrieți o rețetă bună de mici, că eu știu cu românii pe care i-am mai întâlnit așa prin călătorii și ne plângeam că noi nu găsim mici, ne-am spus, păi hai să-i facem. Îi faci cu bicarbonat, Radu, ține-te că cu ne carne. povestea în Filipine. Da, în Filipine. Deci acolo Radu știe să facă N-am mici. mâncat, dar ni s-a povestit. Ce-am mai luat aici? Aripi. Aripi, da, să fie lejer, așa, niște aripioare. Și o pababim, ceafă, vezi că, așa, da, să se vadă bine scrisul, o ceafă de porc, dar din asta așa bună, împănată, abia aștept să o văd și pe asta la grătar cum o să se comporte. Și eu abia aștept să văd cum o să iasă. Și eu sunt masterchef. Da. Am mai luat făină, pentru că vrem să facem o pâine în casă și așa cum vă spuneam, noi am luat doar lucrurile care ne lipseau, pentru că pe masă mai aveam roșii din astea de grădină, mai avem castraveți. Stai să aduc și castraveți. Ia uite, am aici o pungă de castraveți. O pungă și de-aia am mai luat ceapa ca să facem așa o salată de vară sau, nu știu, o salată asortată. Pentru pâine, bineînțeles că mai avem drojdie
Semințe, că vrem să facem cu Da, o semințe, pâine cu miere, semințe. facem o rețetă specială, o să vedeți. Deci stați alături de noi Deci să noi vedeți. mai aveam ingrediente în casă, am mers să luăm strictul necesar și după aceea Alex o să fie personajul principal. De fapt, el face grătarul și eu fac pâinea. Exact, ne împărțim pe echipe. Hai, la treabă, ce să mai? Să înceapă acțiunea, mă duc să mă schimb, că nu pot să mă gătesc în hainele astea. Hai, la Eu aș treabă. putea, că eu nu fac așa chestii. La mine nu miroase, până nu se coace pâinea aici în bucătărie. Nu. Da, hai afară. Hai. Noi folosim un grătar în acesta cu gaz. Mi se pare foarte practic, doar dai drumul aici la butelie și aprinzi. Practic pentru că nu mai stai atât să faci focul, să pierzi timpul, îi dai drumul și deja îl pun să se încălzească. Mie așa îmi place un pic să-l ard înainte, să se încingă bine și apoi... Hai, uite, le-am aprins toate cele 4 ochiuri. Ai aici nivelul, dacă vrei să fie mai puternic, mai slab. Deci în funcție de cum vrei să fie focul de iute. Și de aici poți să controlezi și temperatura. Eu o gătesc undeva cam la 200-300 de grade, cam aici e media. Dar o să vedem astăzi că vreau să merg un pic cu focul mai jos să se pătrundă bine carnea. Deci lăsăm un pic să se încingă, apoi o să vin cu perie, îl curăț frumos și începe treaba. Mai am aici și un arzător din ăsta pentru, cum îi zice, dacă vrei să pui un ochi din ăsta, să faci ceva lângă, nu știu, cartofi, alte chestii, nu l-am folosit niciodată. Mie îmi place clasicul grătar. Și uite-l, deja începe să urce. E la 100 și se tot duce mai sus. Pregătesc carnea și revin. Uite, apropo de asta, chiar sunt curios, că știu că e o întreagă dezbatere pe subiectul ăsta, dacă clasicul grătar pe cărbuni este mai gustos decât acesta pe gaz. Voi ce părere aveți despre asta? Eu am preferat întotdeauna să fiu practic și să pot să încep să gătesc în maxim 5-7 minute. La cel pe lemn durează destul de mult procesul arderii, mai ales dacă lucrezi tu cu cărbun mai apoi, mi se pare așa, mai complicat. Dar cred eu că poate gustul, nu știu, voi ce părere aveți despre asta? Ia uitați-l, nici în 3 minute a ajuns la 250, urcă spre 300 deja. Și acum mie întotdeauna îmi place să curăț foarte bine grătarul înainte de a găti, îl pregătesc așa frumos. Ah, ce mi-a lipsit operațiunea asta. Ia uitați, am pregătit aici și carnea. E bine! Ai arătat și micuța asistentă Păi da, de grătar? e Ea pregătită. tot așteaptă să pice ceva. Exact, e pregătită de orice poate să pice. O să stea aici până la sfârșit de tot, nu o să se miște. Exact. Bine, se mișcă mai aproape de grătar, dar mai departe nu. Ceafa nu dezamăgește niciodată. Ia uitați-o cum sfârie. Îmi place la nebunie. Ce să mai am, frate? Eu cred că ți era dor și să faci grătarul, nu numai să-l mănânci, nu? N-am cum să comentez ce se întâmplă acum. E bucuria mea extremă să fac un grătar cu mici, cu ceafă. E un om simplu. Da, un om simplu, Un o bere român așa simplu. lângă. Exact. Mie nu-mi trebuie multe să fiu fericit. Uite, asta este fericirea mea. Stai că o să-ți mai aduc eu ceva, să fii și mai fericit. Vrei? Ia, uimește-mă. O bere? Ce? Da. Nu mi-am luat aici. Nu judecați alegerea berii. Da. Pe asta am primit-o de la bunicul meu și e singura bere rece pe care o aveam. Ați văzut că noi am cumpărat alt tip. Mă rog, acum fiecare cu gustul lui, nu știu, poate fi bună, sincer, Păi nu da, comentez. ce Eu doar am contează? văzut Bere că să fie. prețul la asta e mai mic. Acum, în general, știi cum e, că te gândești că dacă e prețul mai mare, e ceva mai calitativ. Dar, așa, noi ca necunoscători și bând bere doar în România, să știți că ne place, de exemplu, Timișoreana. Ce bere mai bem noi românească? Tuborg mai bem, Tuborg. Ursus. Bine, nici nu mai știm care sunt românești acum, pentru că multe au La rămas... Timișoreana, sigur e. Da, nu e și... nicio reclamă sau ceva. Și asta e bună. Nu știu, n-am băut. Și mai beam când era ofertă de la... Bira Moretti. Bira Moretti, da. Mai beam de la Bira Moretti. Da, mie îmi place Timișoreana, Tuborg. Îți place și organizarea de aici? Vedeți tu, frumos așa, da? Totul e aliniat. Totul. Da? Vezi? La fix poți să zici. Asta e tehnica mea, las totul aproape la minim și mă uit aici să urce temperatura undeva la 150-200 de grade și le las așa ușor să se facă în tihnă ca să poată să se pătrundă bine carnea. Știi că dacă dai viteză prea mare, e făcută carnea la exterior și la interior nu e pătrunsă.
Acum vrei să te ajungi pe tine să gătești la interior? Bine, hai. Hai. Cât timp se face grătarul, eu vreau să pregătesc pâine. Nu varianta cu frământat manual, bineînțeles am un aparat în spate. Între timp mi-am pregătit aici ingredientele. E o pâine cu semințe, am acest mix. Făină eu folosesc și albă și din asta neagră. Miere, ulei de măsline și drojdie. O să vă arăt aici aparatul și ce fac, dar e destul de simplu, adică practic treaba mea e să torn toate ingredientele, la final să pun compoziția în acea tavă specială, o pun la cuptor și cam aia e. Hai să vedem cum iese. Începem cu apa, drojdie, punem făina. V-am zis că eu o combin aici în rețetă, nu spune exact ce făină să folosești. Aole, dar nu cred că avem prea multă albă. Da, văd că zice 500 de grame de făină. Aole, și eu speram să avem jumate-jumate. Vai, păi dacă pun doar din asta neagră, nu crește. Stai să mai caut. Da. Eu am crezut că aici în borcanul ăsta am cel puțin 250 de grame. Ai crezut? Nu prea mă pricep. Dacă n-am mai gătit de mult, nici așa, nici măcar la ochi. Asta e frumusețea, când vii în țară, că te apuci de gătit, acum vezi la ce te mai pricepi, că noi până acum ne-am priceput să comandăm, să ne uităm în meniu și să vedem ce vrem să mâncăm. Acum suntem la etapa în care trebuie să ne pregătim singur mâncarea Ca și... niște adulți responsabili. Exact. Și să vedem dacă mai avem făină. Hai, dacă nu plec chiar în oraș. Din fericire am mai găsit niște făină albă și acum o să completez până la 500 cu din asta neagră, pentru că altfel nu crește. Bine, oricum asta cu semințe nu crește așa mult și nu e bine să fie foarte pufoasă, dar totuși. Am pus și sare, acum adaug fulgi de ovăz, punem multe semințe, 150 de grame și trebuie să păstrați și pentru ornat. Ingredientul special e mierea. Bine, să nu vă imaginați că e o pâine dulce, dar e mai lipicioasă, așa, mai cleioasă. Mamă, ce bine arată mierea asta pusă așa în pâine. Abia aștept să văd ce gust o să aibă. Și ultimul ingredient este uleiul de măsline. Bine, cred că are și multe calorii pâinea asta, dar e consistentă, adică nu mănânci mai mult de o felie. Crezi cel tu? mai mult îmi place marginea, că e crocantă. Sper să iasă crocantă. Așa, punem paharul și să vedeți acum e treaba serioasă, da? Începem să frământăm. Începem sau începe? Ai scăpat de grijă. Am lucrat împreună până acum. Da, gata. Și după aia nu mai știu dacă o crești În vas, parcă. în așa vas mi-e sau amintesc. direct în tavă. Fug afară să mi se ardă micii. Hai să vedem ce s-a întâmplat. Ia. 200 de grade, cum v-am promis, da? Stăm acolo mereu. Totul arată bine. Iar micii am scos pentru că nu așa ne place să mâncăm, să fie bine făcuți, să nu fie roșii la interior, că după aia am reclamații acasă. Ceafa începe și ea să arate foarte, foarte bine, tot așa o gătesc, că nu poți să mănânci ceafă în sânge, trebuie să o faci ca lumea. La fel și puiul și apoi abia aștept să mergem la masă, că vă spun sincer, de când tot filmăm și întorc aici la grătarul ăsta, nu mai pot de poftă. Și de ce nu, după aia poate chiar să fac o băiță acolo la piscină. O zi chiar reușită, o zi frumoasă, deci ne simțim foarte bine acasă, pentru că, evident, dacă mă simt bine, îmi place să vorbesc și în rime. Noi am pregătit aici două forme pentru că avem impresia că sunt prea mici. Hai să vedem dacă intră în asta, pentru că va trebui să dospească aici și să-și dubleze forma. Da, Să-și cantitatea, dubleze da. cantitatea. Ia să vedem. Pun așa... Nu, mai pune. Păi după aia nu o să avem nicio pâine întreagă. E foarte, foarte cleioasă compoziția și de aceea, într-adevăr, trebuie să avem Ia grijă. să vedem. Dacă asta își dublează cantitatea, volumul, înseamnă că o să fie ok, zic eu, pentru forma asta. Da. Deci cred că avem de două pâini. Dar stai puțin că pe asta n-am uns-o. A, nu? Uitați cum arată pâinile acum. Sperăm că peste o oră o să arate mai bine. Vrei să punem? Mai punem niște semințe pe deasupra, ca să arate Frumos așa. aspectos așa. Da.
să aibă un aspect comercial. Aici am puțin emoții că am pus Eu nu cumva am. ce ne-a rămas, dar oricum, dacă punem și pe aia aici, era prea mult. Era prea mult. Și se făcea așa ca o brioșă. Da, și aici e o suprafață mică de dospire. Așteptăm o oră, dar nu o să avem pâine la grătar, pentru că până dospește, până o punem la cuptor, bine, noi mai avem niște pâine oricum, pe asta am făcut-o așa ca să o avem, să vă prezentăm și vouă. În schimb, o să mâncăm grătarul cu salata. Alex zice că e gata grătarul și că e foarte bun. Vedem. O să decidă juriu. La mine grătarul, după cum am anunțat, deja este gata. Ia uitați, l-am mai lăsat așa un pic să se odihnească. N-am nimic să-mi reproșez. Arată totul super bine. Micii la fel. Carnea mea, să vedem ce o să zică Iasmin, dacă o să-i placă sau nu, dar din partea mea totul este favorabil. Și Doamne, ce dor mi-a fost așa și de o ceafă și de un mic și de o aripioară. E bine ce s-a întâmplat aici. Vedem imediat și cum e gustul, pentru că eu nu prea le dau cu multe mirodini, i-am dat doar puțin aici la aripioare. În schimb, mie îmi place să fac grătarul așa cât mai natural și cine dorește după aceea să-l mai condimenteze, are toată libertatea. Arată bine. Între timp am făcut și salata. Micii ăștia sunt puțin cam stafidiți. Da, bine făcut, Da, că știu că așa da. îți place să mănânci. Nu vrei să fie bine. roșu la interior. Da, și aripile arată bine. Am luat pâinea pe care o aveam deja, super bună. Și de pâine mi-era dor mie, recunosc. Arată bine și foarte densă, e o pâine bogată, am putea spune. Și muștar, unde ai mai mâncat muștar? Chiar când? Ultima Păi oară? nu știu, unde am mai putea noi mânca? Eu nu mi-amintesc în Nici alte eu, țări nici eu. Nu mai știu când am să se comercializeze și Mici nici știu nu când am știu mâncat cu ce să ultima oară. mâncăm. Era o variantă de mici, erau cei din Thailanda, dar n-aveau nicio treabă. Era Și oricum un horror. noi mâncau cu muștar și nu pot să-mi imaginez prin Asia ce am fi putut noi mânca cu muștar. Doar dacă ne-am fi luat cârnuri sau... Dar nici cârnați nu au. Da. Hai, să începem să devorăm. Că Eu nu ne mănânc pune mai întâi mic. Stai să-mi iau pâine, deci mic Da. cu pâine. Micul cu pâine e musai. O să gust acum micul. Și după aia mă uit în ochii tăi, știi, și o să-ți dau furculița dacă e. Furculița sau cuțitul? N-am cuțit. Cum e? Așa pus pe un coz de pâine? Cam tare, să știi. Păi sunt vită cu oaie. Asta e faza, că am luat vită cu oaie și fiind vită cu oaie sunt mai, mai lipsiți de grăsime. La gust sunt foarte buni. Da, s-au uscat puțin. Foarte bun. M-am gândit să-ți dau furculița, Așa. pentru că știu că tu poți mai mult. Și fiind primul grătar după atâta timp, te-ai entuziasmat, te-ai uitat așa și data viitoare să iasă perfect, Da. zic eu. Deci trec acum de partea calificărilor, nu? Și în echipe o să fac o treabă și mai bună. Cred că o să urmeze perioadă în care să mâncăm numai mici și ceapă și pâine. Să-ți bem bere, cred. Sperăm să nu ne îngreșăm prea tare. Da. Cred că fără pâine. Salata, în schimb, e foarte bună. Ai pregătit-o super. Roșia ai crescut-o bine, ceapa la fel. Și castraveții și ceapa la bun. Poftă bună. Poftă bună nouă și poftă bună și vouă, că sperăm că urmăriți vlogul ăsta în timp ce mâncați, că altfel e dezastru dacă nu faceți asta. Și am o întrebare. Pentru că la Craiova sunt mici și buni, în general. Mă refer așa prin locurile de unde poți să-i cumperi făcuți, nu să-ți faci tu neapărat acasă. Unde sunt cei mai buni mici din România? Dacă sunt ăia de la vreo piață, dacă sunt cei pe care îi faceți voi acasă, dacă sunt de la Kaufland, de la Lidl, de unde sunt? Eu știu unii, dar sunt de aici. Da? O să vezi în curând. Trebuie să mergem și acolo. Știu, eu știu că aici sunt mici buni. De-aia întreb oamenii unde recomandă ei. Și acum este degustarea finală, am putea spune, ceafa. Și ne-am gândit să includem, așa cum o facem de fiecare dată, la finalul vlogului și cât a costat această masă. Pentru că vorba o facem peste tot în lume, trebuie să o facem și în România. Așa că, iubire, sincer spunem, da, eu ți-am dat bucata aia care... Stai că vreau să spun ceva, scuze că te întrerup. Ia. Eu cred că am și negru pe sub unghie acum de pe la grătarul ăsta. Păi, Noi suntem așa câmpenești. între noi așa, Da, ca între prieteni aici. pe o măsuță destul de mică, nici nu ne-am adus farfurie, avem niște tacâmuri, am mâncat salata, că pe am tăiat-o mic. Dar la carne, așa mare și cu pâine și cu muștar, n-am mai, deci Da. ne scuzați aspectul necomercial, mușcăm așa direct din halcă. Ar Păi trebui, îți dai seama că la Masterchef trebuia să o pui așa pe masă și să o tai cu cuțitul și să...
e așa o bucată. Oameni buni și frumos, suntem ca între prieteni. Scuze. Nu ne place să mâncăm cu mâna. Plus, nu știu dacă v-ați dat seama, dar noi nu stăm chiar în oraș, stăm undeva mai la țară. La noi așa se face. Deci, Foarte, foarte bun. ceafa de porc, bună? Da, ceafa de porc e foarte bună, dar eu mă gândeam acum la top și chiar nu știu ce să aleg, sincer zic, că mi-a plăcut totul. Adică da, singurul defect a fost că micii puteau fi mai suculenți, dar și ei mi-au plăcut tot și aș pune totul pe primul loc. Nu pot să bat palma cam dacă primate cu ceafa. Hai cu ceafa. Bravo! Noi zicem că masa asta e o masă care ajunge 2 zile de jur. Da. Noi am făcut un calcul destul de grosier, aș putea spune, cât am dat pe toate aceste preparate și a rezultat suma de 70 de lei pentru 2 persoane. Cu tot cu bere. Da, cu tot cu bere. 70 de lei și mâncăm 2 zile. Bine, n-am pus muștarul, că au fost 2 linguri, nu am calculat neapărat roșiile și astea care le aveam din casă, dar cam pe acolo e, adică oricum am aproximat în plus. Da, deci dacă facem așa un calcul lejer, noi zicem că și în România se poate mânca destul de bine dacă mergi îți cumperi de la supermarket și Dacă îți plătești faci tu. tu. Da. Pe de altă parte e și vorba de timpul alocat, adică noi de vreo 2 ore și în condițiile în care suntem în Craiova și nu e trafic și nu e ca în București, ne-am mișcat, am gătit totul, deci e vorba și de După aia investiția mai în trebuie să mai și spărăm vasele, da, să nu înțelegeți că ne plângem. Totuși, 70 de lei pentru 2 persoane pentru Europa e un preț bun, zic eu. timp. Da. Și oricum, pentru ce am luat aici, dacă am fi mâncat în oraș, cred că era un platou care făcea vreo 200 de lei, Ceva cel de puțin, genul, poate plus da. bere, plus pâine. Da, era altă socoteală clar. Da. Bine, dar noi în Asia, în general, plăteam sub 70 de lei pentru 2 persoane și comandam la restaurant. Asta ca o comparație. Da, dar nu mâncai Nu mâncai de multă atâta carne, proteină. atâta proteină, da, poate mâncam o supă, Mai puțin mult orez, porc, da. da, niște orez, Adică ceai. la ei, da, să fim evident. sinceri, bucata asta de carne o împărțeau, poate chiar în 2 porții. Nu exagerez, în dar Asia, pe acolo. Carnea, Da. bucăți așa mari de carne, era scumpă carnea. Da, deci nu vezi atâta carne cât vezi aici. Vezi mult orez, legume, dar carnea, v-am spus, din cantități mult mai mici. Ceea ce poate e sănătos, nu Da, și în China și în Thailanda, că mă gândeam că un fel de mâncare în Thailanda putea să fie, avea și puțină carne, dar putea fi sub 8 lei. Totuși, din ceafa asta, cred că ar fi fost niciun sfert din ea tocat așa Da. foarte mărunt și cu mult orez, cu multe legume, la fel și în China. știu. Deci, realist vorbind, ceea ce noi avem acum pe masă, în Asia, probabil că mâncau poate 4-5 oameni, poate și mai bine de atât. Da. Cu mult orez și cu tot Și ce poate gătesc cu ei. același cost, chiar dacă Da. era mai ieftin acolo, dar carnea nu e așa ieftină. Deci una peste alta ne place să facem aceste comparații foarte realiste între zonele pe care le-am explorat până acum și România. Deci considerăm că dacă ești atent și cumperi responsabil, adică ați văzut, noi nu am luat foarte multe ca să nu se strice după aceea, poți să ajungi la niște costuri foarte ok. Mi-e place că gesticulez de mâine. Eu nu m-am oprit de mâncat între timp. Ia uitați ce bine au crescut pâinile, ambele, surprinzător. V-am zis că avem emoții cu una dintre ele, dar arată bine. Cred că e volumul mai mult decât dublat. Da, s-a mărit foarte mult. Adică față de ceea ce a fost la început, mie mi se pare că arată perfect totul. Nouă, teoretic, la rețeta asta ar trebui să ne iasă o singură pâine și totuși cred că o să avem 2. Hai că le băgăm la cuptor acum, vreo 40-50 de minute și vi le arătăm și la final. Hai să vedem cum o să arate la final, pentru că este specializarea ta, partea de pâine. O secundă să deschid aici cuptorul. Ai văzut ce m-am chinuit cu frământarea? 200 de grade. Gata? Da. Hai, atenție să nu te arzi, te rog. Perfect. Excelent. Mamă, ce bine arată totul. Vino. Hai, dă lăbuța. Wow, bravo, mă, fetiță, bravo. Apropo, să-i spuneți la mulți ani că e ziua fetiței, face 4 ani, la mulți ani! Am scos pâinea, mamă, și miroase atât de bine. Din păcate, cred că au suferit un șoc termic, pentru că se umflaseră în cuptor, se făcuseră așa ca niște brioșe la suprafață și după aia s-au lăsat. Dar v-am zis că astea nu cresc așa mult, sunt mai dense, crocante, puțin cleioase, asta a rămas micuță, tot așa, dar s-au rumenit bine cu semințele astea pe deasupra. Nu putem să le tăiem, că trebuie să nu se încrudeze.
și trebuie să se răcească puțin, dar o să le scoatem oricum din forme. Da. 5 minute, cam așa le lăsăm în forme, după aia le răsturnăm și nu le tăiem, le lăsăm să lăsăm se un pic să răcească. se usuce și să se răcească și Aoleu, să cum arăta mânușa mea. E o mănușă muncită. Scuze. E arsă, nu e murtară. Fiți atenți aici că se lucrează la mai multe mâini. Da, Alex curăță cu, cum se numește asta, paleta? da, da. Da, O paletă de ia curățare. Iau gâzele astea de la gâzele, suprafață. dar pe sub avem un submarin. Dar unde s-a dus? Ia uitați-l. Mamă, dar ce treabă face! Da, E să fix nu ca se aspiratorul ăla din casă, doar că ăsta e pe sub apă. Ia uite că se urcă și pe margini. Mamă, ce nebun e! Face o grămadă de chestii. Foarte simpatic, micuțul. Îi pregătește terenul lui Alex, că o să se bălăcească. E bună apa? Că eu nu pot să bag. Ai vrut să-ți pleci vedete la apă, dar... Noi râdem că a mai plouat pe zilele astea Hai că e bine. și s-a umplut piscina. E până la Nu era refuz. să nu dea pe lângă. Ia stai că eu nu mă bag, da. Dă-te mai încolo că te stropesc. Mi-a luat un un pistol cu apă. Cum e apa? Ca în Thailanda. Da? Da. Are și aceeași culoare, să știi. Nu? Da. Ia-o. Câte ture trebuie să faci? O să fac vreo 500 ca să simt că nota aici, dar e ok. Oricum e bine că, uite, dacă tot înnoți așa frenetic, mai dai și din apă jos. Maia! Băgă și cățaua. E frică, nu? Na. Maia, vrea și ea în piscină? Vezi că aici avem și zmeură, nu știu dacă ai văzut. Ah, da. Ia să aici vedem. Și plantația cine de știe zmeură. ce mai avem de miroase cățelușa? Da, zmeură și alte... Hai să udăm plantații. zmeură. Da, am văzut așa, pistolaș. Maia! Fuge de mine, vedeți? Păi care e zmeura? Gata asta? Asta din spate de aici. Ah, dacă mică. Păi o să mai crească, abia ce a început. Da, e bine, e bine. Ce trebuie Thailanda când ai așa Păi ceva da. acasă? Nu? Exact. E bine. Nu știu ce faci iarna. Ce să Iarna faci? Te poți să gândești? faci cold, cum se zice, când te arunci așa în apă și e foarte rece, dar ar mai lipsi o saună. Dacă Da. am avea și o saună acolo într-un colț, am putea păstra piscina și intri iarna, te răcorești. Știi ce faci iarna? Mm. Te gândești la momentele astea. Din Thailanda să Din din Thailanda, da. Stai, nu-mi băga Alo. Maia! Te gândești că ești aici în Thailanda, când am fost nude, ne-am stropit prin toată strada acolo. Tu te-ai retras rapid, m-am luptat cu toată Dacă lumea. aveam pistolul ăsta, câștigam campioană luptele. direct. Pentru că, uite, știu, un mic pistol care, uite ce jet are. Și noi aveam puștile alea mari în care băgam o Chinezării. grămadă de apă și nu curgea nimic și nu Și era un împroșca zadar. nimic. Bă, ăsta e marfă ca lumea. Păi da, marfă de calitate. Zici că cine știe ce se întâmplă acolo? Pe spate? Da, aici s-a antrenat campionul nostru, Popovici. El acum evacuează apa, că e prea multă în piscină. Ce, mă, am făcut aici de lift. Ai făcut o reclamă că am impresia că dacă mergem la vreo piscină, toată lumea o să se ferească de tine. Știți oamenii aia care înnoată în piscină în ultimul hal, așa dezlânat, și te și privesc în ochi când ies la suprafață, ca și cum n-ar fi făcut nimic. Îi știi pe oamenii aia de dau așa cu apă în față, în ureche. Oameni buni și frumoși, tocmai ce am primit o confirmare. În următorul episod o să avem un invitat special, o vedetă din România. Suntem foarte curioși să vedem dacă anticipați despre cine va fi vorba. Lăsați-ne în comentarii să vedem cine ghicește. Deci nu uitați să ne lăsați like, subscribe, hype, comentariu. Că dacă nu dă, Iasmin... Dar pot să dau și pe cameră. Exact. Deci fiți pe fază pentru că următorul episod va fi cu siguranță Interesant. senzațional, zic eu. Cel puțin. Cel puțin. Vă pupăm, ne-a făcut mare plăcere să vă regăsim de aici din țară, din România. Numai bine, ceau, ceau, ne vedem în următorul episod, bye bye!